Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face spanac cu usturoi. Pentru preparare ne trebuie 900 de grame de spanac congelat, o ceapă tocată fin, 7 căței de usturoi, 40 de ml de ulei, 40 de grame de făină, sare și piper. Punem uleiul la încins. Când acesta s-a încins, adăugăm ceapa. Peste ceapă punem o linguriță cu sare și puțin piper proaspăt rășnit. Amestecăm și așteptăm ca ceapa să se înmoaie. Amestecăm din când în când. După 5 minute ceapa s-a înmuiat. Acum adăugăm spanacul. Peste spanac adăugăm cam o cană cu apă. Amestecăm și lăsăm spanacul să se decongeleze la foc mediu. Amestecăm din când în când. Spanacul s-a decongelat. Acum lăsăm focul mic. Amestecăm puțin și lăsăm să fiarbă cam pentru 10 minute sau până ce spanacul este aproape fiert. După cele 10 minute adăugăm câte puțin din făină și amestecăm bine. Adăugăm câte puțin și amestecăm bine pentru a nu se forma cocoloașe. Mai lăsăm pentru 5 minute la fiert, amestecând periodic. Potrivim gustul de sare. Amestecăm. Și radem usturoiul. Amestecăm și mai lăsăm să fiarbă pentru 2-3 minute. Amestecăm în continuu pentru ca spanacul să nu se prindă de fundul cratiței. După cele 2-3 minute închidem focul și spanacul este gata pentru servit. A fost o plăcere să vă aduc în bucătăria mea virtuală pentru a descoperi rețete noi și delicioase. Pentru mai multe aventuri culinare și sfaturi practice, ne revedem în curând. Vă doresc o zi plină de savoare și experiențe gastronomice minunate!